Nu este numai omul singur răspunzător pentru căderile sale. Greșelile, păcatele și patimile nu sunt doar faptele personale ale celui ce se spovedește. Fiecare om ia în lăuntrul său și faptele părinților, și mai ales ale mamei, adică felul cum a trăit mama lui cât l-a purtat în pântece. Dacă a fost necăjită, ce a făcut, dacă a avut tristețe, dacă a avut melancolie, întregul ei sistem nervos a influențat sistemul nervos al embrionului ei, așa încât atunci când copilul se naște și crește, ia în lăuntrul său și faptele mamei sale. Din pricina părinților săi se creează în sufletul omului o stare pe care o poartă împreună cu el întreaga viață. Lasă urme în lăuntrul lui și multe fapte care se întâmplă în viața sa sunt urmarea acestei stări. Purtările sale au o legătură directă cu starea părinților săi. El se mărește, se formează, dar nu se îndreaptă. Aici se află o mare parte din răspunderea pentru starea duhovnicească a omului. Există însă o taină, există un chip anume pentru ca omul să scape de acest rău. Este spovedania generală, care se face prin harul lui Dumnezeu, adică duhovnicul îți poate spune: cum aș fi vrut să ne fi aflat noi într-un loc liniștit, să nu fi fost ocupat și să-mi spui viața ta de la început. De când ai început să-ți simți sinele, toate evenimentele pe care ți le amintești și cum le-ai înfruntat, nu numai cele neplăcute, ci și cele plăcute, nu numai păcatele, ci și cele bune, și reușitele și nereușitele, toate câte alcătuiesc viața ta. De multe ori am meșteșugit o astfel de spovedanie generală și am văzut minuni prin ea. În ceasul în care le spui duhovnicului, vine harul Dumnezeu și te scapă de toate faptele cele urâte, de răni, de metehnele sufletești și de vinovății. Căci în ceasul în care le spui, duhovnicul se roagă fierbinte Domnului pentru izbăvirea ta din ele. Înainte cu ceva vreme a venit o doamnă care a făcut acest fel de spovedanie și a aflat mare folos. S-a îmbunătățit starea ei sufletească, fiindcă mai înainte o chinuia ceva. A trimis așadar pe o prietenă de ei și am mers afară pe o stâncă la Calisia. Am șezut și a început să-mi vorbească. Îi zic: să-mi spui tot ce simți. Dacă te întreb eu despre ceva, să-mi spui. Dacă nu te întreb, să continui să spui după cum simți. Toate cele pe care mi le spunea le urmăream, nu doar cu atenție, ci vedeam în lăuntrul lumii ei sufletești influența rugăciunii. O urmăream în lăuntrul sufletului ei și vedeam că harul pătrundea în lăuntrul ei așa cum o priveam eu, căci în duhovnic există har și în preot există har, înțelegeți? Adică în vreme ce omul se spovedește, preotul se roagă pentru el. În același timp, harul vine și îi tămăduiește rănile sufletești, care de ani de zile îl chinuiesc, fără a le cunoaște pricina. Poți să-i vorbești duhovnicului întocmai cum simți, dar asta nu are atâta însemnătate cât are faptul că preotul privește în lăuntrul sufletului tău rugându-se și vede cum ești și îți transmite harul lui Dumnezeu. S-a dovedit că în această privire sunt raze duhovnicești care te ușurează și te vindecă. Să nu socoți că sunt raze firești. Aceste lucruri sunt adevărate. Și cu Hristos ce s-a întâmplat? A prins mâna celei ce-i curgea sânge și a zis: am simțit o putere care a ieșit din mine. O, să zici, dar era Dumnezeu. Firește, Hristos era Dumnezeu, dar nu au făcut și apostolii la fel. Toți duhovnicii au acest har și când se roagă, îl transmit ca niște cabluri. De pildă, vrem să aprindem aici un reșou, iar dacă băgăm cablu în priză, curentul vine prin cablu îndată ce face contact. Acestea sunt lucrurile duhovnicești ale religiei noastre. Vorbim de cablu, dar în realitate este vorba despre lucruri dumnezeiești. Să nu ne întoarcem înapoi la păcatele pe care le-am spovedit. Amintirea păcatelor pricinuiește rău. Aș cerut iertare, s-a isprăvit. Dumnezeu le iartă pe toate, prin spovedanie. Nu trebuie să ne întoarcem înapoi și să ne închidem în deznădejde, să simțim bucurie și recunoștință pentru iertarea păcatelor noastre.
Nu este sănătos să se întristeze cineva peste măsură pentru păcatele sale și să se răzvrătească împotriva sinelui celui rău, ajungând până la deznădejde. Deznădejdea și dezamăgirea sunt lucrul cel mai rău, sunt cursa Satanei, ca să-l facă pe om să-și piardă bunăvoirea sa către cele duhovnicești și să-l aducă la deznădejde, la nepăsare și moleșeală. Atunci omul nu poate să facă nimic, este scos din folosință, zice, sunt păcătos, întinat, sunt asta, sunt aia, n-am făcut asta, n-am făcut aia. Trebuia atunci, n-am făcut atunci, acum nimic. Se duc anii mei, s-au pierdut, nu sunt vrednic. Îi creează un complex de inferioritate, o neroditoare nimicire de sine, toate pentru el sunt cocioabe. Știți ce lucru greu e acesta? Este falsă smerenie. Toate acestea sunt semnale ale unui om deznădăjduit asupra căruia s-a stăpânit Satana. Omul ajunge în punctul de a nu vrea nici să se împărtășească, socotind că este nevrednic de toate. Se străduiește să-și nimicească activitatea, sinele devine nefolositor. Aceasta este cursa pe care Satana o întinde pentru ca omul să-și piardă nădejdea în iubirea lui Dumnezeu. Sunt lucruri înfricoșătoare, potrivnice Duhului lui Dumnezeu. Și eu mă gândesc că păcătuiesc, nu merg bine, însă tot ceea ce mă necăjește prefac în rugăciune. Nu închid în lăuntrul meu, merg la duhovnic, mă spovedesc, s-a isprăvit. Să nu ne întoarcem înapoi și să spunem ce n-am făcut. Însemnătate are ce o să facem acum, din această clipă și mai departe. Precum spune apostolul Pavel, uitând cele ce sunt în urma mea și tinzând către cele dinainte. Pe apostolul Pavel l-a cercat Duhul temerii spre a-i tăia strădania către Hristos. Dar el a prins îndrăzneală și a zis, nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Și celelalte, cine ne va despărți pe noi de dragostea lui Hristos? Necazul sau strâmtorarea sau prigoana sau foametea sau lipsa de îmbrăcăminte sau primejdea sau sabia? Precum este scris, pentru tine suntem omorâți toată ziua, socotiți am fost ca niște oi de junghiere. Și împăratul proroc David, nu voi muri, ci voi fi viu și voi povesti lucrurile Domnului. Să vă desătați de Scripturi. Amintiți-vă de acel cuvânt frumos, eu iubesc pe cei ce mă iubesc și cei ce mă caută vor afla har.